Cererea pentru SUV-uri înregistrează creștere continuă de la an în întreaga lume, inclusiv și în România. Piața mașinilor din țară este dominată acum de modelele cu capacități sporite în off-road, reușind să cucerească peste 50% din totalul vânzărilor. Un asemenea val de oferte este înregistrat și pe piața mașinilor rulate, iar noi ne-am propus astăzi să analizăm acest segment de piață. Înainte de a începe, nu uita să ne susții cu un like, subscribe și comentariu. Apasă clopoțelul pentru a nu rata următorul episod și fii cu ochii pe noi. Mitsubishi Outlander. Mitsubishi nu mai are de ani buni interes pe partea auto din Europa și asta se vede. Interioare învechite, tehnologie învechită, dar totuși s-a unit cu Peugeot și Citroën și face parte din concernul PSA. Astfel apare în 2006 triada Mitsubishi Outlander, Citroën C-Crosser și Peugeot 4007, care practic sunt aceeași mașină. Mitsubishi a construit șaseul, iar pe partea de motorizări s-au adus două dintre cele mai fiabile motoare diesel din Europa din acea vreme. Astfel, primele exemplare ale modelului Outlander 2 aveau sub capot motorul de 2.0 TDI de 140 de cai putere de origine Volkswagen. Nu era cel mai silențios motor de pe piață, dar satisfăcea apetitul europenilor pentru motoare diesel. Mitsubishi a mai adoptat ulterior un motor diesel, de data aceasta un propulsor HDI de 2,2 litri de 150 cai putere, iar odată cu faceliftul din 2010 a fost montat și motorul DID de producție proprie de 2,3 litri și 175 cai putere. Cea mai bună alegere este un Outlander cu motor diesel de 2,2 litri. Acest exemplar oferind cel mai bun raport dintre putere și economie de carburant. În ceea ce privește problemele raportate, cele mai multe fac referire la senzori defectuoși, plus o serie de rechemări în service pentru remedierea câtorva probleme recunoscute de producător. În rest, Outlander se bucură de fiabilitate excelentă. Volkswagen Tiguan. Volkswagen Tiguan este în continuare unul dintre cele mai căutate SUV-uri de pe piața second-hand. Este suficient de compact pentru a fi folosit fără probleme în oraș, iar platforma folosită este comună cu a modelului Golf. Volkswagen Tiguan este un concurent direct pentru BMW X1 cu dimensiuni similare, însă el este mai spațios la interior, iar trenul său de rulare este mai elastic și oferă un nivel de confort mai bun la trecerea peste denivelări. Nu este la fel de dinamic pe șosea precum X1, însă se conduce plăcut. Dieselul său este economic și funcționează rafinat. Sistemul de tracțiune integrală oferă un nivel ridicat de tracțiune, dar experiența în teren accidentat este limitată la drumuri cu macadam de nivel mic spre mediu. Ca orice Volkswagen din perioada anilor 2010, unitățile DSG sunt cu probleme. Chit că vorbim de DSG 6 sau DSG 7, trebuie să testezi mașina la rece și să te asiguri că nu sunt probleme la cutie și că schimbă perfect. Tiguanul este o mașină urbană, o mașină citadină. Chiar dacă toată lumea se aruncă spre 2.0 TDI, un crossover este în esență o mașină de oraș care are câteva elemente împrumutate de la un SUV. Toyota RAV4. Toyota RAV4 este SUV-ul care a deschis apetitul europenilor pentru crossovere compacte. Mașini mai înalte, cu tracțiune integrală, care să ofere mai multă siguranță pasagerilor, plus un portbagaj generos. În același timp, consumul de carburant era similar cu cel al unei mașini normale. Toyota a identificat această nișă și a lansat în 1994 modelul RAV4 atât în Japonia cât și în Europa. Ajuns apoi și în America, RAV4 avea să devină un succes aproape instantaneu. Prima generație, bazată pe modelul Corolla, s-a fabricat între anii 1994 și 2000, atât în variantă cu 3 cât și cu 5 portiere. Astăzi, Toyota RAV4 a ajuns la 4-a generație și se bucură în continuare de apreciere generală a publicului. Uitându-ne în spate, am ales generația 2 pentru analiza de zi, un model care a fost extrem de apreciat și la noi în țară. La capitolul motorizări, generația 2 Toyota RAV4 venea echipată cu motoare pe benzină de 1,8 sau 2 litri plus un turbodiesel de 2 litri. A doua generație a venit și cu o suspensie upgradată care a dus o ținută de drum superioară primei generații. Toyota RAV4 se conducea aproape ca un hatchback mai mare datorită suspensiei bine reglate și direcției precise. Deși este un automobil cu tracțiune integrală permanentă, multe exemplare nu au părăsit niciodată asfaltul și oricum nu este un model gândit pentru off-road extrem. Cel mult poate parcurge fără probleme un drum de macadam.
Dacă ar fi să alegem dintre motorizările ce au fost disponibile pentru această generație a modelului RAV4, prima variantă ar fi motorizarea diesel D4D de 2,0 litri de 115 cai putere, dar acest motor poate fi zgomotos la viteze ridicate. O variantă mult mai rafinată este puternicul motor pe benzină de 2,0 litri și 150 cai putere, dar acesta aduce și un consum de carburant ceva mai ridicat. Ca de obicei, Toyota a produs un model fiabil și în general nu au existat probleme tehnice.